Ok, salut și bine am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi ne vom juca 5 noches de Alfredo. Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi o să ne jucăm un joc semi-horror, Noce, la Alfredo sau... Numai horror, nu e asta, nici semi-horror. O să dau volumul mai tare ca să auziți. Vai! Eu sunt Ventu și Ventul ăsta nici nu se mai oprește. Poate e intrat în ventul lui Mumeta. Care dracu s-a pus în pat când eu singur în cameră? Eu am intrat. Cica la bugă. Stai un pic, revin în mine. Da, nu surviv noci. Vai din nou. Stai că pot să fac party. Create. Eu nu pot să dau joy. Atunci play. Hai la 2. Da. Dacă vă întrebați de ce vorbesc așa, mânc. Haterii care zic că... Haterii, dacă vor ceva, să mă înjure în privat. Dacă mă apuc eu și îi înjur, nu e așa bine. Bă, hai că vin cu o surpriză către tine. Uai, dar cum arată? M-a speriat. Mi-a ieșit în față, bă. Ai murit? Da. Știi că vreau să creez party, că așa e mai simplu. Așa e mai fain, de fapt. Bă, dar bag o țără mai hard, bag o țără mai hard. Pe tocmai de aia vreau să creez party. Să nu dai play. Party, create, party name. Așa, public, confirm. Aha, mă. Only VIP scan. Dar cum? Că înainte puteai să faci party. Cum numai VIP-urile? No, lasă așa. Stai că fac eu. Nu mai are. Păi dacă ți-am zis că numai VIP-urile. Dar înainte puteai să faci, chiar dacă nu erai VIP. Știu, m-au scos muiște ăștia. Hai bă, hai bă! Da, mă, că mânc. Dar mă, nu mai mânca când filmă, băgam eu. Ce cranky. Nu, atunci. Ui, ce? O să dau volumul la maxim, să nu mă mai eu după aia, pe filmarea asta. Da, dar dacă n-ar mai veni. Ai, mi-ai spart timpanul. Tot după tine vin.
Acum cred că vin după mine. Îi prinde monștri, am gătat! Uite-te numai pe filmare că se vede acum îmi tremură mouse-ul. Da, eu cam atât a fost cu acest episod, eu nu mai joc jocul ăsta. Ok, atunci cam atât a fost cu aceste